ai peste 80 de centimetri în talie, dacă ți-aș spune că poți să arăți așa, fără nici măcar o oră de sport, fără să-ți numeri caloriile și fără să-ți cântărești alimentele, am slăbit 25 de kilograme fără să mă simt nici măcar o zi la dietă și fără nicio oră de sport, iar în prezent ajut femeile să slăbească în timp ce se bucură de viață și mâncare. Dacă vrei rezultate pe termen lung și nu doar pentru câteva săptămâni, e important să înveți să integrezi alimentele preferate în alimentația de zi cu zi. Știai că în funcție de ordinea în care mănânci alimentele poți să-ți intensifici metabolismul și să-ți faci corpul să ardă din grăsimea proprie? Vino la webinar și îți povestesc acolo toate detaliile, astfel încât și tu să poți să slăbești între 10 și 15 kg în doar 3 luni. Fără să numeri calorii, fără să cântărești mâncarea și fără nici măcar o secundă de sport. Ți se pare că sună prea bine ca să fie adevărat? Uite câteva rezultate. Industria fitness-ului te-a mințit. Eu îmi doresc să creezi un stil de viață, nu doar să slăbești înfometându-te.